Recunoașterea oficială a autocefaliei Bisericii Ortodoxe Române a fost posibilă numai după unirea principatelor române din anul 1859. Afirmația a fost făcută de Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române în cadrul sesiunii de comunicări științifice care a avut loc astăzi în Aula Magna Teoctis Patriarhul a Palatului Patriarhiei. Sesiunea de comunicări științifice intitulată Unirea Principatelor Române, Realizare, Recunoaștere și Beneficii a fost moderată de președintele Academiei Române, Ioan Aurel Pop. În deschiderea lucrărilor, prefericitul părinte Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, a prezentat prelegerea intitulată Biserica a promovat unitatea, libertatea și demnitatea poporului român. Unirea Principatelor Române a atras după sine și organizarea unitară a structurilor bisericești din toate provinciile românești, sub conducerea Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române, confirmat de Alexandru Ancuza prin legea din 1864. În același timp, domnitorul Alexandru Ancuza, alături de ierarhii Sfântului Sinod al Bisericii din Principatele Române, a făcut mai multe demersuri către Patriarhia Ecumenică pentru obținerea recunoașterii autocefaliei Bisericii Ortodoxe Române. La 3 decembrie 1864 a fost promulgat decretul organic pentru înființarea unei autorități sinodale centrale pentru afacerile religiei române, care prevedea în primul articol că, citem, Biserica Ortodoxă Română este și rămâne independentă de orice autoritate bisericească străină întru tot ce privește organizarea și disciplina. Am încheiat citatul. Era cel de întâi pas spre autocefalie. Pentru prima dată în istoria țărilor române, un text de lege prevedea în mod oficial independența Bisericii Ortodoxe Române. În data de 11 februarie 1866, după cum se știe, domnitorul Alexandru Ancuza a fost silit să-și părăsească tronul. Dar lupta pentru dobândirea autocefaliei Bisericii Ortodoxe Române a continuat și s-a exprimat limpede în articolul 21 al Constituției Statului Român, promulgate la 30 iunie 1866 de domnitorul Carol I, prin care s-a precizat că, din nou cităm, Biserica Ortodoxă Română este și rămâne neaternată de orice chiriarhie străină, păstrându-și însă unitatea cu Biserica Ecumenică a Răsăritului în privința dogmelor. Și ea are o autoritate sinodală centrală pentru reglementarea chestiunilor canonice și disciplinare. Am încheiat citatul. Prefericirea sa a spus în continuare că Biserica Românilor Ortodoxi din Principatele Române s-a bucurat încă de la începutul organizării politice a statelor românești de o libertate administrativă egală cu autocefalia. Pe baza condițiilor naturale, geografice, etnice și istorico-politice în care și-au desfășurat activitatea, mitropoliile din Principatele Române erau de fapt biserici autocefale, constituite pe baze naționale, păstrând însă legături dogmatice, canonice și de cult cu Patriarhia Ecumenică și cu toate celelalte biserici ortodoxe surori. Anul acesta, 2020, se împlinesc 135 de ani de când Patriarhia Ecumenică din Constantinopol, păstorită pe atunci de Patriarhul Ioachim al IV-lea, a recunoscut după lungi și dificile discuții autocefalia Bisericii Ortodoxe Române. Și tot în acest an, în luna februarie, se împlinesc 95 de ani de când această Biserică Ortodoxă Română autocefală a fost ridicată la rangul de Patriarhie în anul 1925. În concluzie, recunoașterea oficială a autocefaliei Bisericii Ortodoxe Române a fost posibilă numai după unirea principatelor române în 1859, independența României în 1877 și proclamarea României ca regat în 1881, iar ridicarea Bisericii Ortodoxe Române la rang de patriarhie în 1925 a fost posibilă numai după Marea Unire a tuturor românilor din 1918. Prin toate aceste demersuri ale statului român și ale bisericii noastre au fost afirmate libertatea, unitatea și demnitatea poporului român.
În continuare, președintele Academiei Române Ioan Aurel Pop a afirmat în prelegerea sa că unirea de la 1859 a fost actul fundamental pentru construirea edificiului politic unitar și se încadrează în procesul european de structurare a statelor naționale moderne. Istoria nu este un joc al hazardului sau un exercițiu de imaginație și nici nu trebuie să conducă la recrearea lumilor după gusturile noastre individuale. Istoria este prezentul oamenilor care au trăit în trecut, adică este însăși viața noastră, pentru că noi provenim din cei din trecut. Din ei descindem și lor le purtăm, vorba lui Coșbuc, bucuria și amarul. Dacă știm să le cunoaștem idealurile așa cum le-au trăit ei și nu cum ne-am închipuit noi că ar fi putut să le trăiască, atunci suntem vrednici să le ducem mesajul mai departe. Iar mesajul celor care au făurit România Unită în 1859 e unul de încredere și de temeinicie într-o ceea ce Eminescu numea țara mea de glorii, țara mea de dor. România nu este o mare putere, nu este ferită de primejdii, de asalturi, de atentate la integritatea și la soarta sa. Țara nu ne-a fost dată nouă drept cadou etern și imuabil, ci ca un edificiu rezultat din jertfă, menit a fi apărat, primenit și îngrijit mereu. Veghea asupra sorții României și asupra caracterului ei de stat național unitar e mai actuală decât oricând, iar veghetorii trebuie să fie românii înșiși, educați ca să-și iubească moștenirea lăsată de această generație de mari bărbați, îndemnați să o construiască și reconstruiască mereu, să-i sporească zestrea și slava. În continuare au susținut prelegeri trei academicieni. În epoca premodernă, după episodul tumultuos de la 1600 al lui Mihai Viteazul, proiectul încă utopic al unei uniri românești cu chipul Daciei Carpato-Dunărene a fost gândit fie politic, fie doar intelectual și în afara frontarilor moldomuntene, în ceea ce s-a numit cândva contextul interimperial al acestui spațiu geopolitic al sud-estului Europei. Referindu-se la acest aspect, exact acum un secol, scriind despre drepturile românilor asupra teritoriilor lor național unitar, Nicolae Iorga, pornind de la planurile regelui polon salvator al Vienei, Ian Sobieski, remarca, citez, aceasta era pe vremea când eroul creștin credea că poate smulge turcilor Moldova toată și poate și Muntenia până la Dunăre, făcând aici Dacia Polonă, cum Sigismund Bathory credea la 1595 că a realizat o dacie maghiar-ardeleană și cum la 1790 Potiomkin, generalul Ecaterinei a II-a, va umbla pentru sine după o dacie rusească, în timp ce o școală întreagă de scriitori români în Ardealul însuși, Eva de Blaj în primul rând, hrăniți cu amintiri romane, cereau Dacia românească. Crearea statelor medievale ale țării românești și Moldovei nu s-a produs ex abrupto. După cum unirea principatelor din 1859 și Marea Unire din 1918 nu au reprezentat fructe ale hazardului, fără a cunoaște profund evoluția societăților neolatine până la încununarea creațiilor statale naționale, geneza și dinamica lor nu vor putea fi explicate corespunzător, ceea ce de altfel au înțeles toți corifeii istoriografiei naționale, începând la Dimitrie Cantemir, Xenopol Iorga, Pârvan și Gheorghe Berteanu și până la istoricii din perioada contemporană, bineînțeles a istoricilor autentici, obiectivi, de bună credință. Reconstituirea evenimentelor și fenomenelor din trecutul dacoroman și românesc nu este câtuși de puțin facilă, întrucât zestea documentală păstrată până zilele noastre este relativ sărăcăcioasă și uneori imprecise. Trebuie să reținem voința lor extraordinară de a face ceva, ardoarea lor, asta mi se pare lucru extraordinar, ardoarea lor patriotică, naționalistă, mă feriți să mai spun așa, am început să am rețineri, pentru că un termen care definește de fapt tot secolul al XIX-lea, nu numai la noi, este acela de un secol naționalist, un secol al națiunilor, un secol romantic din punctul nostru de vedere, secolul romantismului. Oamenii aceștia credeau în națiune,
în rolul națiunii și că au nevoie, au dreptul, au puterea să crească o națiune. La eveniment au participat membrii permanențelor Consiliului Național Bisericesc și Consiliului Eparhial al Arhiepiscopiei Bucureștilor, profesori și studenți de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din București, profesori și elevi de la Seminarul Teologic Nifon Mitropolitul din Capitală și de la Seminarul Teologic Sfânta Filofteia, preoți de la parohiile din București, precum și alți invitați.